Și nu acum de multe ori mi-e rușine. Vai, mi-e rușine să spun că-s român. Cum să-ți fie rușine? Să ne uităm la toate popoarele din jur, în afară de greci, toți au fost popoare migratoare, care au apărut după o serie de ani. Și fiecare, din diferite triburi cu tare, noi avem rădăcini adânci acolo. Și gândiți-vă în perioada cât au fost sub turci, toate țările din jur au fost pașalic turcesc. Doar noi ne-am menținut, indiferent prin ce am trecut, că le-am mai plătit tribut, una alta, dar ne-am menținut acolo, ne-a ridicat Dumnezeu permanent oameni care s-au dăruit, adică s-au jertfit, au luptat și chiar au murit pentru țară. Da? Deci asta vreau să vă spun, să fiți mândri că sunteți români. Indiferent în ce colț de lume vă duceți, să nu vă fie rușine. Fruntea sus, da, sunt român.